Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. A început deja citirea, a ieșit o carte, dar simt nevoia să mai amestec aceste cărți. La baza pachetului avem un valet de monede, un as de bâte și un cavaler de monede. Deci, uite, o perioadă în care lucrurile se rezolvă ușor în viața ta. Este o perioadă în care te concentrezi foarte mult pe bani, pe sănătate, pe rutina ta zilnică. Văd aici clar, uite, și o bucurie, poate să fie vorba despre o pasiune pe care tu ți-ai descoperit-o, dar pentru alții discutăm și despre o iubire nouă sau despre o speranță foarte mare pe care o aveți aici. Asul de bâte, bineînțeles că poate să reprezinte și o nouă etapă, da? Un nou început. Asul de bâte poate să reprezinte și un nou mod prin care tu acționezi, da? Dar poate să reprezinte, bineînțeles, și o persoană nouă. Pentru tine avem regina de monede, deci ești într-o perioadă în care, uite, te concentrezi foarte mult pe sfera financiară. Discutăm și despre un moment în care ești foarte stabil, ești foarte sigur pe tine, poate îi îngrijești pe ceilalți, ai grijă de cineva, dar în egală măsură tu ești foarte concentrat pe stabilitatea ta materială. Mai văd, bineînțeles, că ești într-o perioadă de abundență, poate ești într-o perioadă în care te ocupi mai mult de partea fizică a vieții tale. Hai să vedem despre ce este vorba. A sărit o carte, uite, avem tristețe, deci pentru unii poate discutăm și despre un moment în care e ca și cum îți pare rău pentru faptul că ai fost bun cu cineva, pentru faptul că te-ai apropiat de cineva, poate îți pare rău după ceva ce s-a întâmplat și avem o pierdere, da? O închidere. Poate să fie cineva care are o părere de rău aici în legătură cu un sacrificiu, dar mai poate să însemne și faptul că îți pare rău după o persoană din viața ta sau îți pare rău după niște bani, mai poate să fie. Uite, avem inamicul. În unele cazuri poate să fie vorba și despre faptul că e ca și cum simți o neglijență din partea cuiva. Bun. Pentru casa ta avem justiția și 5 de spade, o legătură cu zodia balanță. Pentru casa ta e clar aici un moment în care începi să vezi lucrurile diferit, începi să vezi ce e drept și ce nu e drept. Unii poate sunteți prinși aici cu niște acte pentru casă sau poate să fie vorba despre o perioadă în care vă concentrați foarte mult pe ideea aceasta de dreptate. Mai văd și un compromis în care te afli, dar mai văd de asemenea și pe cineva din casa sau din familia ta care fie are niște probleme cu actele, fie este o persoană care se concentrează foarte mult pe sine. Hoțul și boala. Deci, uite, e cineva care are o problemă aici, o problemă de sănătate. Sau poate să fie cineva care se consideră neîndreptățit. Uite, e cineva care se simte uitat. În unele cazuri văd aici și niște minciuni, da, care au fost puse mult timp și care acum poate au ieșit la suprafață. În curând, 6 de monede, în curând văd niște bani pe care îi primești, bani pe care îi dai la rândul tău. Tot 6 de monede, uite, poate să însemne și un moment în care îți găsești un anumit echilibru din punct de vedere financiar. Și tot 6 de monede poate să însemne și faptul că mergi la cumpărături sau dai niște bani cuiva, ajuți pe cineva, plătești ceva. Hai să vedem în curând. Norocul și căsătoria. Uite, în curând un contract pe care îl semnezi, da? O înțelegere pe care o faci cu cineva. Un noroc foarte mare din punct de vedere financiar pe care îl ai. Mai vreau o carte. Și avem așa, femeia și gândurile.
Cineva care e foarte gânditor aici în legătură cu tine. Fie cineva care cere un cadou, fie tu primești un cadou, primești o atenție de la cineva. Poate e vorba de ceva simbolic. În viitor, împăratul, o conexiune cu zodia Berbec, în viitor te văd aici foarte sigură pe tine. Poate să fie vorba și despre faptul că în viitor vei lua o hotărâre importantă pentru viața ta, pentru sufletul tău, dar văd aici o conexiune cu o persoană care are autoritate foarte mare asupra ta. Fie discutăm despre o colaborare importantă, fie discutăm despre un părinte, despre partenerul tău, poate și despre o instituție. În viitor. Uite, văd o problemă aici, da? O problemă cu o persoană cu uniformă sau o problemă cu o instituție de stat. Avem mesaje, da? Deci niște vești pe care le primești. Poate niște discuții pe care le ai aici cu o persoană importantă, dar văd aici, uite, și o speranță mare în legătură cu o sumă de bani. Pentru unii poate să însemne și că rezolvați ceva important din punct de vedere financiar. Ce nu știi tu? 8 de monede. Tu nu știi aici că cineva lucrează din greu pentru ceva anume, mai poate să însemne faptul că nu știi despre faptul că e cineva în jurul tău care se concentrează foarte mult pe muncă. Poate să fie cineva care se concentrează foarte mult pe stabilitatea sa materială. Hai să vedem. Ce nu știi tu? O persoană care lucrează aici să-ți facă un cadou sau să-ți facă o surpriză frumoasă, o surpriză plăcută. O bucurie neașteptată. Deci cineva aici care îți pregătește o surpriză extraordinar de mare, extraordinar de frumoasă. Și avem drumul. Deci poate cineva care se pregătește să vină către tine sau cineva care are parte de o bucurie undeva la drum. Este o bucurie care ține de muncă, de un proiect. Dar poate e și cineva care se pregătește să vină către tine sau pregătește ceva pentru o anumită întâlnire. Hai să vedem ce spune și tarotul meu. Ce nu știi tu? Avem drum lung și noutăți plăcute. O persoană de la drum lung care îți pregătește o veste bună. Sau poate e cineva care se pregătește să facă un drum. Dar în același timp văd o persoană supărată care are niște probleme, fie legate de bani, fie legate de încrederea în sine. Și poate să fie și cineva în jurul tău care e într-un conflict în acest moment. Dar uite, ce nu știi tu, avem întâlnire și te dorește cineva. Da? O întâlnire cu o persoană dragă. Sau cineva care își dorește foarte mult să se întâlnească cu tine. Pe neașteptate, 4 de monede, pe neașteptate o persoană aici puțin încăpățânată, cineva care nu vrea să renunțe la un sfârșit, cineva care nu vrea să dea drumul la ceva anume. Pe neașteptate văd o persoană stabilă, cu sufletul curat, dar în același timp și o persoană foarte concentrată pe bani. E o persoană puțin zgârcită sau o persoană pentru care banii sau partea materială este foarte importantă.
Pentru unii mai văd și ceva legat de o casă pe neașteptate. Pe neașteptate avem așa, judecata și văduva. Deci pe neașteptate, uite, o veste dreaptă de la o femeie matură. În cadrul unei întâlniri, da? Afli despre această persoană. Poate să fie o persoană puțin încăpățânată, poate e cineva care are probleme, fie legate de o firmă, fie legate de ceva important. Dar pe neașteptate văd aici, uite, o întâlnire și avem așa, ești lăudat, onorat și mai avem că cineva dorește să te revadă. Poate e cineva din jurul tău care își dorește foarte mult să te întâlnească sau poate să însemne și o persoană care, în momentul în care se întâlnește cu tine, îți spune niște vorbe frumoase. Ce o să te mire? 8 de cupe, regina de bâte. O legătură cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. Ce o să te mire aici are legătură cu faptul că cineva iartă, cineva dă la spate. E vorba de o regină de bâte, adică o persoană foarte energică, glumeață, plină de viață. Este o persoană care știe bine să-și urmărească interesul, este o femeie frumoasă, o femeie care este și inteligentă, face și bani pe cont propriu. Pentru unii poate să însemne și faptul că cineva dă la spate o rivală sau că o persoană din jurul tău renunță, da, la a se mai război, ca să zic așa. Hai să vedem ce o să te miri. Avem vizită și sfârșitul. O întâlnire și un sfârșit. Da? O întâlnire în cadrul căreia ceva se închide, ceva se finalizează. Și mai văd aici, bineînțeles, și o persoană ușor geloasă. Poate cineva care renunță la gelozie, cineva care renunță la a se mai comporta într-un anumit fel. Și avem, uite, câinele, deci e o persoană dreaptă, da? Este o persoană stabilă, sigură pe ea, o persoană fidelă, dar avem aici și un bărbat cu niște minciuni, o falsitate. Hai să vedem ce o să te mire. Tranziție, schimbare, proces și judecată. Ce o să te surprindă aici? O schimbare. O decizie pe care cineva o ia și această decizie e clar că aduce schimbarea. Este o schimbare în bine. Eu așa simt să transmit că este vorba despre a da la spate o dușmănie, despre a da la spate ceva mai puțin important. Avem piedici și noroc mare. Deci poate discutăm despre niște piedici care sunt și piedicile astea văd eu că ți aduc aici foarte mare noroc. Uite, parcă e ceva legat și de un bărbat. Mai văd aici intrigi între femei, veste bună. Și dragoste sinceră. Deci ce o să te mire pe tine aici are legătură cu o întâlnire cu cineva în cadrul căreia lucrurile merg într-o altă direcție. În cadrul căreia se dă la spate o dușmănie, o problemă sau o persoană, da, care, știu eu, agita spitele. Poate era o prietenă, poate cineva din familie, poate o vecină, cineva. Hai să vedem ce zice și oracolul ăsta.
Ok, avem chei într-un inel, avem mai multe opțiuni, decizii, ceva neconvențional, o noapte. Poate e cineva care are mai multe opțiuni. Dar avem, uite, și sicriul, da? Care vorbește despre un sfârșit, care aduce noi începuturi, creștere, schimbare, eliberare. Și mai avem despărțire, separare, a opri un pattern. Din nou avem ideea de inimă, da? Inimă cu o cheie. Spune bun venit dragostei, a întâlni acea persoană potrivită, a-ți deschide inima, a fi împreună. Da? Deci cineva care găsește cheia spre inima ta, dar poate să însemne și un secret legat de dragoste. Iar apoi avem aici paradis, fericire, expansiune, fericire, a te bucura unul de celălalt. Avem ceasul, a avea nevoie de timp, ceva ce ți ia timp, timp pentru vindecare. Mai vreau o carte. Și eu mi-au mai ieșit două cărți și avem așa, din nou ideea de separare. Separare poate să însemne și sfârșitul unei etape sau sfârșitul unei prietenii. Avem pe cineva supărat, cineva care spune că mi-e dor de tine, cineva care se gândește la tine. Și apoi avem alegeri sănătoase, a face alegeri sănătoase în iubire și în viață, a se iubi pe sine. Bun. Iar apoi avem ochelari de soare. Cineva care își ascunde durerea. Poate să însemne. Și o vacanță mai văd. Dragilor, acestea au fost previziunile, dar cei care ați rămas alături până la final mai iau un mesaj din acest oracol. Ok, a câștiga. A câștiga un contract. Avem aici. Iar apoi avem elementul foc, poate conexiune cu zodii de foc, așa cum am spus, berbec, leu, săgetător, poate să fie vorba și despre ceva care se întâmplă foarte rapid. Avem așa elementul focului, care aduce o nouă viață, renaștere, pasiune și energie pozitivă, transformare. Deci este clar vorba despre o transformare aici care are loc în viața ta. Și avem ultimul mesaj, copacul vieții, adevărata înțelepciune și a face alegeri bune în viață. Deci este vorba despre o alegere extrem de bună, extrem de productivă. Nu mă pot abține, mai vreau o carte din acest oracol. Dacă ai întrebat ceva, oracolul spune așa că nu-i momentul potrivit, renunță. Deci un moment care nu-i potrivit. Ceva neplăcut și reconsideră. Ceva neplăcut care se rupe. Sau cineva care își reconsideră poziția. Și avem că nu trebuie să-ți pară rău, ci că acesta este semnul. Deci un semn pe care tu îl vei primi în viitorul apropiat în legătură cu o situație care trebuie dată la o parte. Dragilor, atât acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.